Bine ați venit, dragilor din Zodia Berbec, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată ca de fiecare dată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă cuprinsă între 27 aprilie și 3 mai. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și Luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Berbec, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți deja aici, care mă susțineți prin intermediul comentariilor frumoase, prin gesturilor de apreciere și gândurilor bune care vin din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Desigur, dacă sunteți aici pentru prima dată, vă urez bun venit și dacă la sfârșitul acestei lecturi simțiți că ați rezonat, eu vă invit cu mare drag să vă abonați și să susțineți acest canal printr-un simplu like. Haideți să vedem acum ce este important de știut pentru dragii mei din Berbec în această nouă săptămână. Bun, haideți să vedem. Interesant, pentru că avem niște trăiri importante pe care le aveți mai ales pe plan financiar și cei care sunteți într-un cuplu, într-o relație. Dar haideți să o luăm cu începutul. Avem palatul pe parte profesională. Palatul care îmi vorbește tare mult de o energie de asta de construcție, de a construi ceva stabil, de a construi ceva valoros. E vorba de o inițiativă pe care unii dintre voi o aveți vis-a-vis de ceva de durată. Poate reușiți să convingeți pe cineva să vă construiți o reputație foarte bună la locul de muncă. Poate reușiți în sfârșit să puneți în practică un proiect și în felul acesta să vă stabilizați din punct de vedere profesional. Trebuie să vă spun că acest lucru are valoare pe termen lung. Și chiar aș putea vorbi și de niște rezultate vizibile, aducând pe lângă ele și un plus de apreciere, un plus de susținere din partea celorlalți. În schimb, pe partea financiară o avem pe Demetra și Zodia Fecioară. Poate vă spune ceva. Poate aveți legături cu această zodie. Partea financiară la voi, dragilor, ar spune că vine cu niște bani obținuți în urma unor servicii sau, nu știu, munca voastră e atât de organizată, sunteți atât de competenți, încât vă și gestionați foarte atent resursele și sunteți foarte atenți la tot ce ține de situații financiare. De aici posibil să apară și ușoara tendință de a vă supra-solicita din cauza banilor. Iar aici trebuie să aveți un pic de grijă. Pe partea asta a relațiilor, cei care vă aflați într-un cuplu, o avem pe Atena. Pe Atena și Zodia Gemeni. Aici aș putea să spun că comunicarea este foarte importantă în această săptămână. Discuțiile, dialogul dintre voi să fie cât mai clar, cât mai bazat pe logică. Eu aș spune că cei care aveți capacitatea să purtați un dialog constructiv, se pot rezolva lucruri importante în interiorul relației voastre. Comunicarea este una foarte, foarte importantă, dialogul în această săptămână.
Cei care sunteți singuri, avem muzica. Se pare că aveți o atracție, simțiți o atracție foarte rapidă vis-a-vis de cineva. Și chiar se poate preconiza și un început de relație foarte entuziast, așa, foarte... E ceva care vă place în mod intens la cineva și parcă vă lăsați așa, purtați de val. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din berbec în săptămâna 27-3 mai? Trebuie să vă spun că pe 1 mai avem o lună plină. Mă pregătesc să încep lecturile generale pentru luna mai. O lună interesantă de-al minteri. Pentru că vom trece cu toții prin 3 faze. Dar la timpul potrivit o să le comentăm. Acum, continuăm cu lectura voastră. Și aici să vedem surpriza săptămânii. Dragii mei dragi, un 8 de spade. Se pare că ideea asta de a construi ceva solid legat de cariera voastră profesională, ideea de a consolida o anumită poziție, un anumit statut poate la locul de muncă, vine după o perioadă în care cu acest 8 de spade ați avut anumite limitări, anumite blocaje. Și asta poate nu neapărat pentru că vi le-au impus alții, ci pur și simplu nu prea ați avut opțiuni. Sau cel puțin nu ați avut opțiuni clare. Sau poate că nu ați văzut soluțiile la o anumită problemă profesională. Și v-ați simțit așa foarte prinși într-un loc de muncă sau într-un proiect fără să vedeți nicio ieșire. Și de aici a apărut și această ezitare în luarea unor anumite decizii legate de muncă, legate de cariera voastră profesională. Dar din câte vedem, lucrul acesta se va schimba. Aici, de-al mintere, avem și zodia voastră și inclusiv zodia Taur, avem și un Jupiter, da, care arată expansiune, alăturat de Venus. Deci cumva ieșiți dintr-o situație în care totul părea blocat, în care parcă nu vedeați o cale de ieșire. Dar în această săptămână se pare că lucrul acesta cumva se disipă. Încet, încet începe să vedeți luminița de la capătul tunelului pe partea profesională. În ceea ce privește banii, pe partea banilor avem justiția, zodia balanță și zodia fecioară. Aici aș putea să spun că gestionarea banilor este una foarte responsabilă și această energie se verifică din ambele cărți. Atât Demetra cât și justiția îmi vorbește de acest lucru. De a gestiona corect banii, cât mai responsabil, se pare că veți reuși să vă plătiți anumite datorii la timpul oportun. Posibil să fie nevoie să vă respectați anumite contracte financiare, poate să le analizați mai atent, nu știu, poate chiar să analizați propriile cheltuieli, să vedeți ce bani vă intră, ce bani vă ies, în așa fel încât să vă faceți un buget lunar și să luați niște decizii financiare bazate cât mai mult pe logică și nu pe impuls. Dar, per general, așa aș spune că, din punct de vedere financiar, chiar puteți să obțineți o stabilitate financiară. E adevărat, prin muncă și printr-o gestionare foarte atentă a resurselor. Pe parte de relație, de cuplu, o avem pe Atena, zodia Gemeni și un 3 de monede.
Treiul de monede îmi vorbește foarte mult de o creștere, dar nu oricum. O creștere prin colaborare, da? Prin colaborarea cu celălalt, prin sprijin cu celălalt. Cumva atât partenerii voștri cât și voi lucrați cumva împreună la un proiect comun, luați decizii împreună, încercați să vă planificați viitorul și eu aș spune că e o săptămână în care să faceți acțiuni practice, concrete, da? Adică nu doar vorbe, cumva să treceți și la fapte. Atena, de-al ne vorbește despre comunicare, care este foarte important, așa cum am mai spus, și nevoia de stimul mental, da? De o relație bazată pe dialog. Puteți să faceți lucruri împreună, dar la modul practic. Nu este o săptămână în care decât să vorbim și lasă că vedem noi. Pur și simplu trebuie să treceți un pic și la acțiune. Și se pare că există totuși un sprijin reciproc, adică se vrea și de o parte și de cealaltă. Cei care sunteți singuri, avem Marele Preot. Marele Preot, zodia Taur, și aici avem și zodia Berbec, chiar foarte puternic ancorată. Aici foarte bine vă poate reprezenta pe voi. Să știți că cei singurei aveți o săptămână în care căutați relații mult mai stabile. Mult mai stabile și relații în general bazate pe valori comune, pe idei comune, pe ceea, în momentul în care vezi că celuilalt îi place ceea ce îți place și ție sau are o politică de viață la fel ca a ta. Și trebuie să vă spun că această atracție rapidă, acest început cu foarte mare entuziasm, chiar se poate concretiza într-o relație oficială cu Marele Preot aici. Pentru că mie mi-arată că chiar are șanse să meargă înainte, deci nu va fi ceva pasager. Vă veți lăsa purtați așa de flux, de val. Și de ce? Pentru că descoperiți că aveți aceleași idealuri, descoperiți că aveți aceleași valori, aceleași principii, aceleași credințe, de ce nu? Și în felul acesta și voi vă veți redescoperi pe voi. Cel puțin din punctul ăsta de vedere sentimental. Surpriza pentru voi este un 10 de monede, o surpriză plăcută, aș spune. De ce? Pentru că îmi vorbește de o siguranță pe termen lung. Că poate veni pe parte profesională, pe parte financiară, vedem foarte bine că sunteți mult mai grijuli, mult mai atenți și chiar mare grijă pentru că vă puteți chiar extenua, ca să spunem așa, grija asta foarte mare. Dar indiferent pe ce aspect al vieții vine, acest 10 de monede îmi vorbește de stabilitate, fie ea relațională, materială, profesională, ori reușiți să atingeți în sfârșit, de exemplu, nu știu, pe partea muncii, reușiți să atingeți un nivel stabil și sigur. Poate că reușiți să obțineți un loc de muncă stabil, care să vă ofere siguranță sau să rezolvați o afacere sau să o faceți să funcționeze bine sau să căpătați o poziție solidă, nu știu, într-o companie, într-un loc care vă interesa. Felul în care voi vă administrați bănuții va duce o stabilitate financiară pe termen lung. Da? Nu este doar un câștig temporar, ci un sistem stabil de resurse care pot veni prin proprietăți, prin bunuri, prin economii solide, da? Bani care să vă poată susține atât pe voi cât și poate familia voastră, relația voastră, pe cei dragi de lângă voi. Chiar și de moșteniri putem vorbi în cazul de față.
sau chiar și un sprijin care poate să vină din partea familiei, și asta poate să fie. Sunt surprize plăcute, chiar și pentru cei care sunteți într-o relație, arată ideea de relație stabilă, de lungă durată, chiar se poate vorbi la un moment dat și de oficializarea unei relații, de crearea unei familii, da? Mult mai consolidate. Sunt planuri pe termen lung și chiar și pentru cei singuri se pare că surpriza pentru voi este tocmai posibilitatea unei relații stabile și serioase, da? Fără aventuri, pentru că apare această dorință de a vă construi un cuplu, o relație, o familie, da? Și de a găsi până la urmă un partener mai matur, mai stabil, cu gânduri de viitor și cu multă siguranță. Haideți să vedem acum și care este mesajul pentru voi, dragilor din Berbec, în perioada 27-3 mai. Și avem judecata. Judecă mai puțin și înțelege mai mult. Să lași la o parte critica, tot felul de evaluări, tot felul de condamnări. Este de fapt un moment în care poate ar fi bine să nu vă luați după aparențe, să nu vă lăsați influențați de prejudecăți și de faptul că, nu știu, să judecați situațiile sau oamenii după simpla lor aparență. Pentru că de multe ori, și o spun lucrul acesta de câte ori am ocazia, niciodată nu știm ce se află în spatele unei situații sau în spatele unei persoane. Deci este un îndemn, fără a părea acuzator, de a judeca mai puțin, dar a înțelege mai mult. Pentru că lucrul ăsta chiar vă poate ajuta în această săptămână. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi pentru această ultimă perioadă de aprilie și început nou de mai. Așa că eu vă mulțumesc tare mult că mi-ați fost alături. Nu uitați, cei care încă nu v-ați abonat, vă aștept cu mare drag să vă abonați și în felul acesta să puteți avea acces mult mai ușor la lecturile pe care eu le fac aici pe canal. Până data viitoare, când cu siguranță ne vom reîntâlni, eu încă o dată vă mulțumesc că mi-ați fost alături și nu uitați, suflete frumoase, zburați înalt și lăsați ca pacea, lumina, credința și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.